Văd un articol aici în History. În Historia. Aurul negru din Congo sau cum este susținută industria electronică prin conflicte sângeroase. Băi, mi se pare foarte interesant acest articol. Îs la cafea. Da. Păi asta ne spune nouă niște chestii. Și anume că în Congo există oameni. Spre deosebire din România. Păi ăia sunt oamenii, în cazul în care nu v-ați prins de poantă. Deci, în Congo sunt oameni. În România sunt mutanți. Și în Europa, mutanți, peste tot. Doar în Congo. Doar în zonele alea există oameni. Da, păi, ascultați-mă ce vă... De ce? Pentru că eu am stat să mă gândesc în felul următor. Pe toate televizoarele, pe tot, peste tot, o campanie fantastică cu psihologi scoși din birouri și aduși pe televiziuni să ne toace la creier, cu frici. TikTok-ul plin de frici, YouTube-ul plin de frici. Și să manifesteze și frici în continuu. Păi da, pe o logică elementară rezultă următoarele. Bă, că pacea asta nu e bună, mă. Păi din moment ce tu ai pace de vreo 80 de ani, unde nu se întâmplă absolut nimic, doar respiri, înțelegi? Și te distrezi. Și ai frici, înseamnă că e o problemă. Înseamnă că omul nu a fost construit pentru pace. Nu a fost adaptat, nu a fost construit, păi rezultă, dacă iei toată istoria așa, era în continuu conflict și războaie și murea lumea. Dar speranța de viață era 30 de ani. Deci nu apucai. Da. Păi asta rezultă că omul teoretic nu este pregătit sau construit pentru pace. Pentru că din moment ce îl lași pe pace, începe să o dea în delirium tremens, înseamnă că e o problemă. Înseamnă că și războiul ăsta are o logică. Păi normal. Tu nu vezi că războiul are, dacă e să o gândești așa abstract, e ca un fel de forță care îți ține creierul drept, nu știu cum să zic, în formă, într-o formă psihic corectă. Cum faci pacea, cum să opresc războaiele, încep să scadă ușor și ajungi cu frici, parcă pui de avicola. Păi așa este. Deci războaiele astea care au avut și ele un rol în acest psihic. Observați? Păi da, așa este. Că din moment ce, uite, e în Congo. Tu crezi că ea în Congo au timp să mai gândească la frică? Niciodată. Deci, se întâmplă în felul următor. Eu dacă te iau, da, te fut, te țin în priză, tu n-ai timp să te gândești în interiorul tău. Dar dacă te las singur sau singură, noaptea așa, în atacul tău, stai așa singură și liniști, pace, dar e noapte și singură. Bă, vezi că începi să te gândești pe tine și începi să te sperii de tot și de toate, înțelegi? Eu dacă nu-ți țin ocupat creierul, te-am spart. Deci războiul joacă un rol foarte important din ce să observă. Din logică. Nu-i scris nicăieri, dar ținând cont că e dimineața și dimineața procesez puternic, dar așa este. Războiul te ține mintea ocupată. Te întărește. Te face dur. Adică exact cum trebuie să fii. Imaginează-ți că spartanii au fost cei mai duri. Nu știu câți erau. Câteva mii de spartani și fiecare spartan avea câte 25 de sclaveți. Da, de mici erau crescuți
cu hrană puțină, erau duri. Asta se întâmplă. Tu nu te uiți în societate. Te uiți la copii și nu-ți vine să crezi. Și iesă pe televizoare unii că bullying. Păi bullying cine și-a bullying? Păi a lor. Ei, ăia de acolo, ălea, de la jumătate în sus, tot ce vedeți de la jumătate în sus, n-ați trepanați de aia. Bullying. Păi ei să nu mai spună despre bullying, să mă întrebi pe mine, că eu sunt un tip care gândesc. Și ce să vezi? Le-am dat bullying. Eu cu asta m-am ocupat. În cazul în care nu știți cu ce m-am ocupat în perioada copilăriei până în vreo bullying. Le-am dat la bullying, de i-am spart. Păi să mă întrebi pe mine, nu să scrie ei cărți și să aiurea. Să mă întrebi pe mine, că eu știu de ce am făcut, cum am făcut, ce am mirosit și cum. Păi ei simțeam. Ei simțeam că sunt niște aberații. Înțelegi? Că ei nasc aberații. Cei de la jumătate în societate în sus, adică de la trai mediu. Tu nu ai cum să ai trai mediu, adică doar dacă ești un anumit tipar de om, un anumit tipar de creier. Au un anumit tipar de creier de la jumătate în sus și de la jumătate în jos este un alt tipar de creier, ca și cum ar fi două specii pe planetă. Ei, ăștia de aici de la jumătate în jos le dă bullying. Asta e explicația pentru care ăia își au bullying. Ei, ciochistile alea care le vedeți voi și cu psihologie, ăia sunt ăia de la jumătatea în sus, care au probleme și ușor, ușor învață și ajung în funcțiile alea, propovăduind mizeria. Înțelegi? Nu mai dați în noi. Păi nu, că voi nașteți jeguri și umpleți planeta de retard. Ai înțeles? Ei, practic, își ocrotesc dizabilitatea. Despre asta e vorba. În cazul în care nu știa ce fac ei. Pentru că copilul lui aia vine bătut, al lui aia vine bătut, al lui aia vine bătut, ei fiind cu toți acolo și având acces unul la altul și vorbind același limbaj, se sfătuiesc și fac ei tot felul de teste din mintea lor și cu tare și sarmale și ți-a venit cu stop bullying și au forța să dea legi și îți ocrotezi dizabilitatea. Prin urmare, sistemul s-a umplut de dizabilitate. Tot ce vezi cu ochii e doar dizabilitate. Doar depresii, anxietate, sau lor. Atenție, sunt a lor. Omul normal nu naște cadavre. Da? Deci în momentul în care trebuie să presupunem că ești tu, auzi teoria asta, dă vină-i măta. Pentru că măta și cu tatu sunt o dizabilitate. Înțelegi? Ei ca și puterii de cuplu, ca și puterii de individ, nu sunt unul întreg. Faptul că tu îl vezi că are carcasa corectă, da, te-ai întrebat dacă în el este corect? Corecte lucrurile? Păi eu spun că nu. Îți spun că nu. Și atunci ei, doar între ei se pot îmbălga, ei nu se pot. Oameni buni, trebuie să înțelegeți că eu ceea ce spun e așa, că eu am făcut tot record. Pe burlacul, adică 25 de inci, nu nefăcut, poate să vină psihologul lui pește prăjit. Psihologul lui pește prăjit n-are cum să mă bată niciodată, oricât de tare ar fi pe planetă, pentru că el nu a dovedit absolut nimic. Ei fac niște teste, adică aduc 100 de oameni și în mintea lor fac ei un test. Și ea răspund și le dă ceva. Practic sunt niște constatatori. Dar dacă ei acel rezultat și să dai drumul la un survivor, la un burlac sau la vreo ceva și să-i aduci pe băieții care au scris acele, să-i aduci cu cărțile. Ia veniți mă cu cărțile de psihologie încoa. Așezați-vă toți la masă și dăm drumul la un survivor. Să vedeți că nu vor gheci niciunul rezultatul. Înțelegi? Pentru că una e una, două-s două. Ei fac testele alea într-un fel, dar nu au nicio legătură. Când le aplici, se schimbă dinamica lucrurilor. Ați înțeles? Deci, din toată psihologia aia, eu vă spun dinainte, 3 sferturi nimic, iar dintr-un sfert sunt niște cioate, sub 4% dacă e ceva, mai cât de cât, în rest nimic. Dar nu contează. Și au făcut ei propriile legi. Ei, și
Bullying-ul ăsta există pentru că partea de jos a societății, practic cei săraci, sunt mai deștepți. Știu că îți vine foarte greu să crezi. Extrem de greu să vine să crezi. Dar eu o să-ți explic cum stau lucrurile. În partea de sus, oamenii au un creier. Și partea de jos, oamenii au un creier. Societatea nu știe lucrul ăsta. Că n-are o viață după ei. Așa cum ne-au studiat șobolani, gândaci, așa am studiat eu acești indivizi. Pentru că ceva nu era logic în toată afacerea asta. Era putred. De când m-am născut am văzut că e putred totul. Și atunci, partea de sus e analfabetismul funcțional. Nu poți fi în partea de sus decât doar dacă ești analfabet funcțional, punct. Știu că îți vine foarte greu să crezi chestia asta. Dar o să-ți explic. Ce au cei din partea de sus? De-au arestat societatea. Au o formă de ADHD, adică sunt agitați, sunt mai agitați, sunt la o viteză mai mare decât ceilalți din partea de jos, sunt la 1 și 1 pe 4. Cu ce te ocupi? Ce bei? Da, e o întrebare foarte bună în cazul tău. Cred că foarte multă lume e curioasă. Cum poate cineva să arate atât de bine după atâția ani și să fie mereu în formă, să fie mereu activă, să fie mereu pe sticlă? Tu n-ai avut nicio pauză de televizor, practic, de când ai început toată cariera asta. Nu, am avut, dar foarte puțin. De exemplu, când am fost însărcinată cu Ingrid, am prezentat chiar și în 8 luni. Cu o lună înainte să nasc, m-am retras acasă frumos, am născut, am rezolvat problema și m-am întors cam după 3 săptămâni din nou la serviciu. Deci la 1,25, da? Capacitatea de a stoca, pot stoca informații. Adică ei parcurg clasa 1, a 12 și facultatea fluierând, comparativ cu ceilalți. 3. Pot mânui cuvinte, adică au ușurința asta, pentru că sunt pe cerebral de asta. Au ușurința de a mânui cuvintele. Înțelegi? Și 4, ceea ce scrie acolo, corect, ei nu înțeleg. Nu înțeleg. Doar ai senzația că înțeleg. Pentru că ei, stocând, pot stoca 500-800 de biblioteci. Unele dintre ele foarte nișate. Și atunci îți dă senzația că el gândește. În fapt, te înșeli. El înțelege ce e acolo. În fapt, te înșeli. Oamenii din partea de jos sunt oamenii adevărați. Pentru că sunt cât mai apropiați de animal. Că despre asta e vorba. Dar oamenii din partea de jos, animalul e foarte deștept. Dar animalul nu poate stoca. Ai înțeles ideea? Deci animalele, tot ce vedeți în natură, la fel de deștepte ca omul. Toate. Problema este că nu stochează. Înțelegi? Nu poți stoca informații. Și atunci degeaba tu ai un motor care învârte lucrurile și îți dă deșteptăciunea dacă tu nu poți să pui lucruri acolo. Ca motorul să le învârtă. Înțelegi? Omul din partea de jos nu poate stoca atât de mult ca cei din partea de sus care sunt pe cerebral. Dar sunt foarte tari pe acest motor numit hipocamp. Ideea care este? Ideea e în felul următor. Că eu, să presupunem, și individul X, Y, care e pe cerebral, da, eu din partea de jos și el intrăm în clasa 1. Pe bază citrecanii, eu mă gripez, înțelegi? Pentru că ceva din mine în repugnă, intră în conflict cu ceea ce scrie în cărțile alea. Că scrise rău. De eu n-am de unde să știu că-s copil. Eu n-am filozofia de acum. Și atunci, când sunt întrebat de tata, mama, frați, surori, draci, unchi, băi, ești bun la școală? Păi, tu îi spui, nu prea mă pricep. De ce? Pentru că regulile astea le-au făcut ei, cei cu cerebralul. Acești analfabeti funcționali care n-au motor. Și tu pleci pe regula pe care ți-a făcut-o societatea, adică ei. Și zici, băi, nu mă pricep la așa ceva, dar tu ești mult mai tare pe motor ca ei. Tu poți gândi. Din cauza că poți gândi, tu nu poți învăța. Înțelegi ce zic? E un conflict. Pe când ei nu pot gândi. Și atunci, ce fac? Iau cu copy-paste tot. Le vine ușor. În momentul când nu gândești, nu există conflict. Adică, băi, eu cred că aici nu e așa, mă. Băi, eu cred că cartea asta, chestia asta nu trebuie să fie aici.
Ei nu pot gândi. Și atunci nu au genul ăsta de întrebări până în lecțiile alea. De niciun fel. Și le vine foarte ușor să parcurgă toți pașii să ajungă în fotoliul respectiv unde și-au banii. Ceilalți nu sunt așa. Pentru că pot gândi și atunci intră în conflict. Și cum viața trebuie să continue, zici, băi frate, eu nu mă pricep la jocul ăsta, dați-mi să car și eu un sac, pana mea, viața merge înainte. Și așa te-am mutelat. Ați înțeles schema? Așa se întâmplă. Fără ca nimeni să-și dea seama, că nimeni nu e conștient de chestiile astea. Astea studiile mele de o viață. Ca să înțeleg de ce unii săraci, unii bogați, de ce funcționează creierul, de ce nu funcționează. Fix așa. Pur și simplu. Îți făcute regulile de partea asta și, practic, aripile tale sunt tăiate în primii ani de școală. Deci, și atunci se întâmplă lucrurile astea. De ce copilul nu mai vrea să meargă la școală? De ce dă cu capra, dă cu vaca? Pentru că de așa. Asta e explicația. Pentru toate lucrurile astea. Sunt un fel de două specii pe planetă. Unii sunt cerebrali, adică un fel de roboți, un fel de stocare și ei au condus lumea. De mii de ani, ei au făcut reguli și pur și simplu, ceilalți de la bază sunt căpiați. Le se taie aripile din primii ani de viață. Practic, toți ăștia din partea de jos sunt mult mai tari pe gândire. Dar societatea e croită în mii de ani de acești băieți, da, care au furat startul și au făcut niște reguli, cum că doar dacă stochezi, tu poți ocupa un post. Din cauza asta, tot ce ne înconjoară este făcut rău. Adică pentru un om care e născut pe hipocamp, cum sunt eu, tot ce mă înconjoară este făcut rău. Și atunci tu o să te întrebi, da, și cum funcționează toate lucrurile astea? Funcționează în felul următor. E făcut sistemul 4 cu 1 și 3 cu 2. Adică 4 cu 1 ce înseamnă? 4 sunt ăștia de la bază, cei mai săraci care pot gândi. 5% din cei pe hipocamp pătrund în partea de sus, în fiecare instituție 5%, da? 5% din tot. Și pe aici și pe acolo să face câte ceva, cu ajutorul acestor indivizi 5% din partea asta. Doar indivizii de aici pot da acea genialitate. Ei nu. Ei sunt doar niște furnici lucrătoare care duc mai departe învățăturile, adică sunt niște hard discuri umane și duc mai departe ce au citit. Adică noi din partea de jos ne chinuim, facem lucruri și agățăm la Nobel o teorie acolo, da? Iar ei, tot ce fac este să citească ceea ce e pus și duc mai departe, predau mai departe în așteptarea altui individ din partea de jos care să ridice, să străpungă toate barierele și să mai agațe o teorie. Și așa funcționează lucrurile. Deci societatea este arestată de mii de ani de acest... Eu ca și copil, eu îi simțeam că sunt niște aberații. Dar acum, de când s-a oprit războiul, ei au ocrotit din 5 mai tare această dizabilitate și sistemul s-a umplut de dizabilități. Din cauza asta, vedem toate aceste lucruri. Nu mai ceriți la Câțu, că Câțu și ceilalți sunt o dizabilitate. Dizabilitatea este în momentul în care tu ai cerebral, nu ai hipocamp. Hipocampul e a animalului, adică e dotat cu feeling, cu a simți. Din cauza asta, oamenii care sunt pe hipocamp sunt mai apropiați de natură. Ăia nu se apropiați de natură, ăia nu pot simți. Tu degeaba zici, dom'le, la ei totul logic și matematic, înțelegi? Dar cei pe hipocamp nu sunt logici și matematici. Înțelegeți? Din cauza asta, ăștia care sunt pe partea de jos, îi vedeți pe la ProTV că sapă groapă și se culcă. Înțelegi? Pe când aia de sus, nu, aia totul e la virgule. Sunt un fel de roboți. Că ei sunt cât mai apropiați de roboți. Înțelegeți? Aia nu pot simți. Ei pot spune pe gură că pot simți. Adică nu pot simți deloc zero. Există și acolo, dar în comparație cu ăștia de jos, ei pot simți la... Maximul cât pot simți e la doiul meu. Înțelegi? Adică când te uiți, nu-ți vine să crezi. Dar ei, din cauza că citesc și stochează și sunt totul la virgulă, ai văzut, când te uiți la ei, totul e la virgulă. Cămașa, cravata, totul încălțat la șereturi până la ultimul nasturi, tot e un fel de robot, nu poți să-l prinzi. Că nu e așa.
Înțelegi? Îți induce această perfecțiunea asta care e dată de partea de sus. Ai văzut? La 7 la muncă cu serveta de acasă, nu-l prinzi. Această chestie robotică pe care o face el e datorită acestei dizabilități. Dar nu ai cum să-l prinzi. Pentru că regulile sunt făcute de ei în mii de ani și ăla e modelul de om. Ăla este modelul de om. Ați înțeles? Cum stă treaba? Așa stă treaba. Ei, și în copilărie, eu știu lucrurile astea de foarte mult timp. Și în copilărie faultam. Pentru că bullying-ul și le-au din cauza că tu în perioada, ai o perioadă în viață, că tu nu ți iei bullying la 70 de ani, există o perioadă. Acolo, în perioada aia, tu trebuie să înveți să negociezi lucruri. Înțelegi? Ei nu știu să negocieze pentru că ei sunt crescuți altfel. Părinților sunt crescuți altfel. Totul e altfel comparativ cu ăștia. Da? Și atunci se presupune că eu aveam nevoie să-mi iau o țigară și stăteam la colț, da? Și ieșeam un drag de la consignație. Dragi, dă-mi și mie un leu să-mi iau o țigară. Ăla care era pe hipocamp știa să negocieze, chiar dacă era drag. Îți dădea leu, știi? Da, mă, uite, mi-a rămas un leu, bang, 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 știi? Dar dacă a doua oară îi ziceai draci, îl prindeai a doua zi, a treia. Mai dă și mie un leu. Da? Bă, uite, mi-a dat mama bani fix și asta, trebuie să iau asta și n-am cum să-ți dau. Sau, băi, ăsta îmi trebuie ca să... Atunci îl lăsai. Pentru că tu îl percepeai ca și tu să negociezi sau nu știu cum să-i explic. Și atunci, da, pe când în schimb ceilalți, dragi domnule, răspundeau aiurea, erau, nu aveau chestia asta în ei. Nu aveau lipici, nu aveau magnetism, îi prindeai în magnetism, ca un magnetism diferit. E totul diferit. Și atunci îi curentai. Marși băga mea și pula măta de strâmb. Păi așa este, oameni buni. Eu vă spun lucruri. Am studiat toată viața, am trecut prin toate lucrurile. Așa este. Și îl curentai. Ca și aspect, ca și comportament, ca și vorbi, ca și nu se pupa. Și atunci intri în conflict, că copilul e copil. Copilul e ca un animal. Înțelegi? Și îl simte. După care, pe bază ce crește, regulile societății ți le înfingi cât mai adânc în tine și nu mai faci nimic. Dar când ești copil, ăla e adevărul. Îl simți și îl curentezi că e o aberație, că e o malformație. Ați înțeles? Așa este. Gata, că mă apropii de 25 de minute. Deci, cum stă treaba în societate? Sunt două creiere complet diferite. Unii, cu niște caracteristici, au arestat societatea și au croit o societate și au croit niște reguli pe mulajul creierului lor. Au făcut o regulă a jocului. În momentul în care te-ai născut invers pe hipocamp, regula jocului spune că ești prost. Așa s-au întâmplat lucrurile. Da, îți dai seama, eu știu extraordinar de multe lucruri, dar ca să le împărtășești cu alții este foarte greu. În primul rând, trebuie să editezi, că doar vorbind, dacă ești pe hipocamp, nu ești foarte bun pe partea de vorbire. Dar nu asta e. Ideea este că trebuie să și desenezi. Ca omul să aibă o imagine de ansamblu. Vezi cuvântul ăsta, imagine, tu trebuie să o vezi în mintea ta. Atât timp cât tu nu o vezi în mintea ta și doar o iei cu copy-paste, nu se întâmplă nimic. Dacă nu o vezi, e degeaba. Cam asta e tot pe ziua de azi.